Bun venit la această meditație pentru eliberarea emoțiilor reprimate și vindecarea interioară. Te invit să îți oferi acest timp doar pentru tine, un timp în care lași totul deoparte și îți asculți sufletul. Așează-te confortabil. Închide ochii și lasă-ți corpul să se relaxeze complet. Inspiră adânc pe nas și expiră lent pe gură. Inspiră, expiră. Inspiră, expiră. Simte cum, cu fiecare respirație, devii tot mai prezentă în acest moment. În acest moment, permite-ți să îți îndrepți atenția către tine. Întreabă-te cu blândețe: ce emoții am păstrat în mine fără să le exprim? Ce simt în acest moment? Unde în corpul meu resimt această emoție? Poate o tensiune, un gol în stomac. Orice ar fi, nu încerca să controlezi nimic, doar observă. Respiră adânc și lasă-ți corpul să-ți vorbească. Imaginează-ți acum că în fața ta apare o sferă luminoasă, blândă și caldă. Această lumină reprezintă siguranța, acceptarea și iubirea necondiționată. Vizualizează cum fiecare emoție pe care ai păstrat-o în tine începe să iasă la suprafață. Poate tristețe, poate furie, frică, anxietate. Toate sunt luminate de această energie blândă care le transformă în particule de lumină. Inspiră profund. Expiră ușor, lăsând fiecare emoție să fie absorbită de această lumină. Nu mai trebuie să le porți cu tine. Ele pleacă acum, se dizolvă ușor, iar în locul lor rămâne doar calm și pace. Acum simte cum această lumină blândă îți umple inima, îți învăluie sufletul și îți oferă căldură, protecție și iubire. Șoptește-ți în gând: îmi dau voie să simt, îmi dau voie să mă eliberez. Sunt în siguranță, mă iert, mă accept, mă iubesc așa cum sunt. Simt pacea care se instalează în mine. Simt cum fiecare celulă a corpului meu se umple cu liniște și echilibru. Ești în siguranță, ești liberă. Ai eliberat ceea ce nu-ți mai servește. Când te simți pregătită,
începe să-ți miști ușor degetele de la mâini și de la picioare. Inspiră adânc. Expiră lent. Și când ești gata, deschide ochii. Ești aici și acum. Mai ușoară, mai liniștită, mai aproape de tine însăți. Îți mulțumesc că ai parcurs această meditație. Ai făcut un pas important spre vindecare.